Will Moldovans decide that it's acceptable for government to create obstacles so that fewer political parties can register and so that political parties have problems functioning freely? Will Moldovans ignore or be apathetic about poor government policies? Will Moldovans hold the government accountable for those bad policies? Vor decide moldovenii că este acceptabil pentru guvern să creeze obstacole ca mai puține partide să se poată înregistra și ca partidele politice să nu funcționeze în mod liber. Vor continua moldovenii să ignore sau să fie apatici față de politicile guvernamentale slabe. Vor ține moldovenii guvernul responsabil de acele politici incorrecte. Without a doubt, Moldova has taken solid steps towards claiming its place within the European community, such as restructuring the agricultural sector, diversifying its markets, drafting legislation that eliminates red tape and permits businesses and investment to grow, and reforming the customs service to reduce corruption and increase revenues. Fără nicio îndoială, pentru a-și cere locul în comunitatea europeană, Moldova a făcut pași solizi, cum ar fi restructurarea sectorului agrar, diversificarea piețelor de desfacere, întocmirea proiectelor de legi care elimină obstacole și permit afacerilor și investițiilor să crească, și reformarea serviciilor vamale, cu scopul de a reduce corupția și a mări veniturile. In my opinion, rather than focusing narrowly on being a member of the EU, Moldovans should fix their gaze on the journey, on what it takes to be a member of the EU and to be a modern European country. I would note that earlier this week, President Voronin made a similar statement in an interview with RFE. După părerea mea, în loc de a se focusa doar asupra aderării la Uniunea Europeană, moldovenii trebuie să se concentreze asupra însăși procesului de devenire a unui membru a Uniunii Europene și a unei țări europene moderne. Și aici aș vrea să menționez că în decursul săptămânii președintele Voronin a menționat exact aceeași idee în timpul interviului său cu RFI, canalul RFI. Strengthening the rule of law is important. Creating equal opportunities for citizens, regardless of how wealthy they are, is important. Increasing the objectivity of the judiciary is important. Ensuring media independence is important. Changing society's view of what is acceptable and unacceptable is also important. Este important de a stabili supremația legii. La fel este important de a crea oportunități egale pentru toți cetățenii, indiferent de cât de bogați sunt ei. Este important de a mări obiectivitatea judiciară. Este important de a asigura independența mass-mediei. Este important de a schimba părerea societății față de lucrurile care sunt considerate acceptabile și inacceptabile. Little by little, these kinds of changes will attract foreign investment, raise health and transportation and environmental standards, give citizens a strong voice in the governing of their country, and make Moldova a modern 21st century European country. These changes are good for Moldova, whether it eventually joins the EU or decides to become a good neighbor with a multifaceted relationship with the EU. Puțin câte puțin, aceste schimbări vor atrage investiții străine, vor schimba standardele în domeniul sănătății, transporturilor și mediului înconjurător, le vor oferi cetățenilor o voce mai puternică în guvernarea țării și vor transforma Moldova într-o țară a secolului 21. Aceste schimbări sunt benefice pentru Moldova, indiferent de faptul, devine ea membru UE sau rămâne un bun vecin cu relații multilaterale cu UE. The United States has helped Moldova with its reforms. We have assisted with agricultural reforms, privatization, decreasing overregulation of business, strengthening political parties, increasing the independence and professionalism of the media and the judiciary, stepping up the fight against trafficking in persons, and training the military. We recognize, of course, that Moldovans will have to decide what changes they want to undertake
and will have to shoulder the heavy burden of carrying out those reforms. Statele Unite au ajutat Moldova la reforme. Am asistat la înfăptuirea reformelor în agricultură, în procesul de privatizare, micșorarea controlului exagerat asupra business-ului, consolidarea partidelor politice, ridicarea profesionalismului și independenței presei și a organelor juridice, intensificarea eforturilor de contracarare a traficului cu ființe umane și instruirea personalului militar. Noi recunoaștem, desigur, că moldovenii vor trebui să decidă ce schimbări ar trebui să fie înfăptuite și vor trebui să-și asume greutatea înfăptuirii acestor reforme. As I stated at the beginning of my remarks, Moldova belongs to the mainstream of European history, civilization, and culture. The only question for Moldovans is, what kind of European country do you want Moldova to be? The path you decide to take is, of course, up to you. The dreams you decide to pursue for your country are yours alone. The United States and your other friends in the international community will help you develop your country to become more democratic and more prosperous. However, it is ultimately the responsibility of every Moldovan to make this a country of laws, a stronger country in which Moldovans want to stay, and to which they want to return. Thank you. Cum am menționat la începutul discursului meu, Moldova face parte din istoria, civilizația și cultura europeană. Unica întrebare care stă în fața moldovenilor este ce fel de țară europeană doriți să fie Moldova. Calea pe care o veți alege depinde desigur doar de voi. Visurile pe care doriți să le atingeți pentru Moldova sunt totalmente ale voastre. Statele Unite și ceilalți prieteni din comunitatea internațională vă vor ajuta în eforturile voastre de a vă face țara mai democrată și mai prosperă. Totodată, este responsabilitatea fiecărui cetățean de a schimba Moldova într-o țară a legii, o țară mai puternică, în care moldovenii